Dacă faci transport de pasageri și vrei să-ți reduci costurile cu acest serviciu, pentru că tu ce faci? Facturezi per kilometru unui client cu care ai contract, află că aceste costuri pot să fie reduse prin accesarea unei linii de finanțare destinată firmelor de transport pasageri, prin care poți să obții până la 4 milioane de euro pentru achiziția de microbuze, autobuze, și mașini de transport, persoane, în așa fel încât, tu să ai consumuri cât mai mici. De ce? Pentru că trebuie să fie mașini 100% electrice și această măsură putem să o combinăm cu altă măsură prin care, poți să îți instalezi, stații de reîncărcare electrică de mare putere și panouri fotovoltaice. Deci, practic, o să-ți reduci cu foarte mult consumurile și costurile pe care le ai operaționale pentru prestarea acestui serviciu. Hai să ducem afacerea ta la următorul nivel. Sunt Cosmina Petrescu de la Forum Proiect Invest și de peste 19 ani transform ideile în proiecte de succes. Tips